Fraților, vă salut din Slovacia. Bine ați venit la un nou vlog. Filmează un pic Matei încolo. Să vă arătăm un pic show aici. Hai Matei cu mine. Hai cu mine mai departe să vedem mai camioane. Noi mergem numai la show-uri de astea, de 5-6 de camioane. Asta e frumos. Uitați aici, frumos de camioane sunt. Simplu și elegant. Ce frumos e și eu ăsta, filmează la mine. Hai de și eu ăsta. Asta-ți fain. Dragă și pe Ade, Badicu și de vlogul meu. Da, salutare! Dragă și pe asociatul. Asociatul salută oamenii de pe vlog, pe YouTube. Și asta e faină. Frumoasă. Hai să vedem interiorul. Bă, foarte fain interiorul. Foarte frumos. Ia filmează și mult un pic. Da, chiar e super, super. Interiorul. Băi, ce trebuiește? Chiar e mișto. Hai să vedem și din partea asta. La fel și aici. Foarte bun. Ia și pe jos. Are și climă, ia fi atent. Ia, dă un pic să... Foarte frumos interiorul. Uite aici, filmează aici old school-ul ăsta. Trebuia lucrat cu tehnici. Făcut de mai de mult lucrul ăsta. Legat cu și clapeta și tobele, tot de aici. Serpentine. E frumos, Matei, nu? Da, da. Hai să mergem mai departe. Foarte fain. La filmul asta, poate de încolo. Hai să vedem pe capul, tot și venim pe partea aia. Nu, mă, și după aia venim așa, mă. Fain și asta. Bă, dar după aia nu mai pot veni cu asta. Îmi place reclamele, sunt prea măroi. Și ăsta pentru Adica la mini. Asta îmi place. Care e asta? Asta albă. Asta e ea? Da. Simplu, na, nu e ok, faină, nu? Asta e frumoasă. Asta iarăși de Și mine așa, ce 60. Nu-i place lui Cătălin, că i-a zis, hai să nu, că el are standard, zice, nu te fac la mine. Uite un Iveco frumos aici, filmează. Un Iveco frumos, a fost și anul trecut. Bă, tu vezi Iveco dacă iar își place frumos, e vândă dacă nu-i frumos. Dar și Renault, n-ai văzut dacă e în bordare, cum vrea la Ia uite cățelul, mă. Ce faci? Și la interior, parcur, na. Ce mai vrei? Unde e? Iveco să mă bată mama. Uite, e făcut frumos, uite ce cabină mare are. Poți să stai în el, liniștit. Miroase tare a... La mine e motor, la mine așa, face zi. Are și clapetă acum. Da, la șasiul nu pot să vină un festival de ăsta să ai șasiul. Uite șasioare, să mă bată mama că nici la Scania mea aia Euro 3. La Euro 3-ul meu, dacă ălea, care, dacă e mai bun șasiul. Hai să mergem mai departe. Dacă mergem și la 4 să dăm 2 turate. Filmează căței. Căței. Oh. S-a făcut tot... Da,
Altul, vai, Tak tam volal, Edvihala, tai volal. Era tot anul trecut tot aici. Cine? Era mai fain aici locul ăsta. Da, da, era mai Da, bine. da, era mai fain, iarba mai faină acolo. Asta e acum. Uite că am azi mâncața să pun la voastră. O dus lui Paco, s-a dus să stea bun. Dacă au fost camioanele din asta. Uite, să camioanele mai din asta, găsat. Mai uite aia din față. Ia vine cu asta. Aude aici, ordul la centrală. Urmează aici. Bă, da, asta e viața. Ornane. Ei, să-mi fac. Da, dar astea nu e. Are o învățare. Sudură. Mai putea mai și mai. Ai filmat și la asta să contină? Da, da.